Și-au chemat-o la masă, zici că are 5 ani, știi când te cheamă măta în casă, că de la joacă? Dar după nu te mai lasă să ieși. Gen. Halo. Să mor eu. Când era lumea mai dragă atunci. Dacă te duci în casă, dacă te duci în casă, ai rămas. Să mor eu. Pe nu mai lasă pe live. Sau să te duci să bei apă, Nicolae. Mie mi s-a întâmplat când mă duceam și beam apă acasă. Că ce te mergi afară? Că rasă ești, măi. Tamam. Dankeschön, thank you. Dabi și nimica de membru, vă rog frumos. Inimiarele de membru toată lumea, bună. Da, Sanu, dacă sunt regină, mă pup și pe mine. Eu noroc că stăteam doar cu mama și era mult la lucru. Ai avut noroc, Nicolae, dar eu când mi-era lumea mai dragă mă chema. Mama îmi făcea așa. Da, ca ei să și eu aveam o prietenă care se locuia lângă parcă acolo deja și mergeam la ea să beau. Că și pe ea o oprea acasă, gen. Dacă mergeam amândouă, știi, nu ne mai opream. Aveam schemele noastre. Biță, mulțumesc! David, pe și nimica de membru, vă rog frumos. Vreau să văd inimioare de membru, băieții. Inimioare de membru toată lumea. Cine are să mă țuce și pe mine? Am și un băiat aici pupăcios? Da, Claudiu, dacă mă ajuți cu cadoul ăsta, cu 7 pupici de ăștia. Da, ca este, când mă duceam cu cineva, mereu mă lăsa. Gen, nu zicea nu. Strâmba din asta, nu zicea nu. Că noi nu avem apă acasă. Știu ce zici. Da, da, ca să da. Mamă, ce vremuri, frate. Dar după când mă făcuse mai mare era mama aia, gen, și mai venea prietena aia cea bună să doarmă la mine. Zicea de aia n-are casă, să doarmă. Dabi și nimioare de membru, băieți. Vreau să văd și eu nimica de membru de la voi. Nu te dă și la muncă, vei și acasă și peste tot? Da, nu am la muncă. Ah. Eu nu zic nimica, da. Mai cumpărăși tu, frate, că n-are ce să le care. Da, ca Isa. Bro, ți-am dat bloc de 7 ori azi. Ia 8 ore când îi dau bloc. Nu știu cum iese singur de la bloc.